Bună, dragi prieteni, și bine ați revenit pe canalul meu Cookie Blabla! Împreună cu degețelele magice, astăzi vom face un DIY cu tema 1 decembrie. Luăm o cantitate de orez adaptată mărimii borcanului. Vom împărți orezul în 3 părți egale. Pentru a-l colora, vom folosi tempera. Vom pune 2 picături. 1, 2, împreună cu 2 lingurițe de apă. 1, 2, și îl vom amesteca. Acum că orezul este complet uscat, haideți să-l așezăm în borcan. Vom începe cu orezul roșu. Îndoim ușor farfuriuța. Cred că s-a lipit un pic de farfuriuță. Roșu. Cred că este suficient. Nu, putem să-l punem pe tot. Galben. Și albastru. Ca un final touch, vom așeza deasupra borcanelului o bucată din pânză de sac și o vom lega cu o pânglicuță tricolor. Aceasta este decorațiunea mea pentru Ziua Națională a României. Sper că v-a plăcut DIY-ul de azi și dacă da, nu uitați să dați like și să apăsați butonul de subscribe.